Ce face pe... Ia uite, altă mine cu căruciorul. Mai vezi pe cineva cu căruciorul? Așa, conduce. Conduce mașina. Cum face mașina? Așa, dă-i mare. Schimbătorul de viteză, da. Așa. Așa se pornește mașina. Da, știu. Măi, măcherie. Așa. Pornește. Da. Drumul mașină. Dăm după mașina? Da. Așa, asta ce este? Cum se numește asta? Volan? Maneta. Aia e maneta. Da, maneta. Da. Colegiul E frâna de mână. Și acolo sunt clapete pentru ventilații. Da. Da. Cele volanul și e maneta. Poietul meu Da. Cum face motorul când pornește? Brum, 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 nu? Dăm. Ce se mai întâmplă? Iar a venit cu căruciul. Da, dar numai aici cu căruci. Sade. Stai că și acolo trebuie. Pune mașina, clank. Să văd. Se uită, da. A pornit. Da, sigur, suntem acum în trafic. A pornit. Da, mergem în trafic acum. Mai schimb viteza, mergem mai tare, da, așa. A pornit. Cine conduce mașina? A pornit. Da, dar cine conduce mașina? Ia zi-mi tu, mie. Cine conduce mașina? Da, că pornești după aia. Nu, pornește mașina adevărată. A pornit. Pornește, da. Trebuie să băgăm pe aceea pe ambreiaj, să ne facem vreo ghidușie. Mașină, a văzut. Pornește? Nena, uite, nena. Se urcă, nene, da, și pleacă, vezi? Pleacă. Este acum. Uite un cățel negru. Zboară avionul. Uite alt cățel. Ce e? Plătită cu spână ce-mi păi așa bicicletă îmi trebuie și mie. Și ție, Mirela, așa? Păi nu, se poate închiria dacă vrei. Nu. Unul să pedaleze și altul să stea, bine, mersi. Da. Da. Hai pe jos. Doi? Da. Hai pe jos. Ține de mânuță, pic. Atenție la role. Da. Miroasa cald. Ia miroasa. Cald. Miroasa cald. Hai, prinde-mă! Prinde-mă!
Hai să vedem. Uite, Petru, vino aici. Ia asta mânuță și suflă în ea. Nu este. A, nu. Ia, suflă în ea. Suflă, suflă. Nu. Oh, ce-ai făcut? Păpădie, mamă, e o păpădie. Așa face păpădia. Hai să mai găsim una. Vino să mai arăt încă o păpădie. Vino aici. Hai să găsim alta. Ia, ține-o și suflă. Suflă. Nu așa. Uite, ții așa. Ia, hai. Oh, zboară păpădia. Ia fă în ea. Așa. Oh, a zburat toată. Îți place? Hai. Hai, vino aici. Hai să mergem mai departe. Ocolește pe acolo. Hai, ocolește. Pe acolo, uite pe acolo. Petru, haide, hai să mergem. Mai departe. Da, mai departe. Așa, suflă. Tare, tare. Suflă tare. Ai ieșit tot? Da. Copa. Bing, bang. Bravo! Și înainte, gata. Joacă, dar multă joacă, sigur. Fugi la joacă. Ce le pui în spate? Opa sus, opa sus. Ia să vedem, cum ai picat? A picat buf. Ce e aia? Pană? Petru? Pană. Pană. Pană de la păsări. Pană de vânturi. Hop. Hop, hop, hop. Cum e greu? Hop, hop. Hop, hop. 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 Pardon? Pardon, am deranjat iarba. Ce-a făcut copilul? A picat? A căzut? Buba. Oi, buba. Asta nu e buba. Vai fi buba. Au. Padudi? Se închină. Niște mii. Și cum zice la aia păpădie. Floarea galbenă se numește păpădie. Ia zi, păpădie. Aia galbenă.
Uite, vină încoace. Hai să spălăm amândoi. E greu să sufli, pentru că trebuie să-ți țuguiești buzele, să ai forță, adică nu e așa simplu. Știe să sufle. Așa că e mai simplu pentru să le arunce, să le scuture. Asta așa cum vrea, că se destrează mai bine. De iarba tată, 100.000. Sunt în iarbă, normal, e glumită cu un A, vaporul. credeam că vorbeai serios. Zboară, zboară, zboară. Biuțu. Da. Nu, bibi. Unde e? Ai pierdut-o? Da, uite. Ai găsit-o! Bravo! Deci la pumă s-a ciudat pe tine. Baba, lumină. Bine, așa să bine aici un pic. Unde? La năsuc. Da? Ia stai să mă uit la tine, stai să te văd. Nu, are pământ. Pământ. Ai pământ. Da. Pământ de flori. Ușor, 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 ușor. Încet, încet, da? Nu, nu pe acolo, nu pe acolo. Vină pe aici. Pe alea. Încet. Petru? Hai la de mine. Pe ea asta. Nu, cu mine n-ai cum să zici, poți. La biserică. Acum am ce. Uite, a venit neamul ăsta. Ați reușit să vizitați ceva? L-ați reușit, nu? Nu, e închis. Era închis? Da. Te urci pe căluț? Te urci? Ha, urcă-te pe el. Și te miști așa, da? Poți să te urci? Te urc eu? Foarte bine. Așa. Dii, căluțule. Tic, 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 tic. Așa, tic, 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 tic. Ce merge căluțul tău? Căluț nezdrăvan. Da, da, da. Budară. Murdar? Piză? Piză. Da. O gâză? Piză. Ai prins-o? Cuțu. Cuțulețul. Cuțu, cuțu. Are ochi? Da, e cal cu ochi, sigur că da. E un căluț cu ochi. Așa. Te joci frumos? Da, frumos, bravo, vă jucați foarte bine. Te jucați frumos. Ne întâlnim acolo, în fața palatului, mai bine. Hai până aici. Este un loc de joacă, pe dreapta.
în grădin, dar spre dreapta. Spre dreapta, deci după ce ai depășit zidul. Da? Cred că pot să Ce frumos vă jucați voi! Știi ce poză? Imitați o mater studiorum. Mama, e Maia. Măi! Sigur? Sigur? Șere! Ia uite cine e aici. Ia uite. Ce zboară! Zboară! Avionul. Ce are avionul? Elice, nu? Bot. A zburat. Aici. Da. Zboară sus și departe, nu? Papa zburat. Uite aici e un lac. Un lac aici, foarte mult. Vedem să înconjurăm lacul, ajungem pe pod, să ascultăm broasele cum sunt. Aici nu se aude. Mergem acolo, și numai până la pod, atât.
lo ves